Ochii noștri caută întotdeauna echilibrul într-o fotografie. Acum vreau să-ți prezint elementele de compoziție. Și o să încep cu punctul numărul 1, regula treimilor. Imaginează-ți cadrul împărțit în 9 pătrate egale, subiectul tău care merge pe o linie, nu în mijloc. De ce? Ochii noștri caută întotdeauna echilibrul într-o fotografie. Punctul numărul 2, liniile de ghidare. Drumuri, garduri, umbră, toate te pot ghida către subiect. Folosește-le ca să atragi privirea acolo unde vrei tu în fotografia ta. Punctul numărul 3, fundal și profunzime. Un fundal simplu scoate subiectul în față. În schimb, un fundal aglomerat, exact, distrage de la subiectul nostru întotdeauna. Punctul numărul 4, lumină și culoare. Lumina naturală este cel mai bun prieten al meu, poate crea atmosferă, dramatism sau calm. Culorile transmit stări, roșul, de exemplu, pasiune, albastrul, liniște.